Bună ziua, frumoși mei tauri! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi vom vorbi despre iubire, bani și sănătate pentru luna iulie 2024, pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în semnul taurului. Vom începe ca de obicei cu cei care deja au o relație, nu contează de cât timp, da? Să vedem care este energia din punct de vedere sentimental, emoțional în această perioadă, care este energia, probabil, dacă putem vedea, energia dintre tine și partenerul tău, da? Ok, hai să vedem. 3 de monede, rege de bute, rege de spade, hei. Doi parteneri lideri avem aici. Un rege de bâte și un rege de spade. Eu aș spune că faceți o echipă foarte bună, pentru că e ca și cum unul este mintea și unul este instinctul, să zicem așa, energia. Unul aduce acțiune în relația asta și unul aduce coerență în relația asta. E o echipă foarte bună, vine să spun. Fiind două pietre tari, pentru că ambii parteneri sunt orgolioși, ambii parteneri sunt... Ăsta e egoist și ăsta altul e pragmatic, da? Deci cam au amândoi anumite asemănări, să spunem așa. Cred că e o perioadă în care, dacă voi vreți să păstrați acest statut de echipă, să ziceți, băi, suntem o echipă bună, indiferent că avem diferențe, avem asemănări între noi, facem o echipă bună, dar probabil că e momentul să ne privim puțin așa, față în față și să facem un pact între noi. E momentul unui pact, îmi vine să spun. Hai să vedem ce vrea să mai iasă, pentru că aici fiecare dintre voi are ceva de spus. Da. Diavolul, wow! 9 de monede, 6 de cupe. E ceva care atentează, mie vine să spun aici, pentru unii dintre voi atentează la libertatea unuia dintre parteneri. Cred că există multă posesivitate, gelozie, nu știu, dominație aici, dominare, da? Unul dintre cei doi se simte încarcerat, legat, în lanțuri, în relația asta. Putem să vorbim despre o relație karmică pentru unii dintre voi, o relație karmică bazată pe codependență. Echipa care s-a format pe codependență, atenție mare. Există lucruri care trebuie discutate între voi doi într-un mod foarte coerent, da? Fără să ajungem aici și să fim niciunul dintre noi să ne apărăm teritoriul nostru sau părerea noastră. Trebuie să fie o conversație reală, o conversație care are legătură cu codependența, să vedem, băi, relația noastră este de bună echipă, dar faptul că suntem lipiți unul de celălalt nu ne ajută să ne simțim nu neapărat liber, ci nu ne ajută să ne simțim importanți fiecare în această relație. Deci aici există o umbră a valorii personale a fiecăruia dintre voi doi. Cred că unii dintre voi este de mici copii împreună și de aia s-a format legătura asta de codependență. Da. Hai să vedem mai departe. Forța, 9 de spade și regina de cupe. La capătul cărților avem 8 de spade. 8 de spade, 2 de spade și luna. Wow! Ce nu spuneți? Unii dintre voi ascundeți niște lucruri aici.
ori voi, ori partenerul de viață, ceva e reprimat, ceva nu se spune. Cineva se simte încarcerat în relația asta, simte că relația nu are nicio soluție, simte că relația nu este una, hai să spunem așa, reală, îmi vine să spun, pentru că aici cineva nu se deschide, cineva nu se exprimă, spune lucrurile pe jumătate, sunt lucruri care nu acceptă că se întâmplă în relația asta. Există ceva aici care blochează cursul normal al acestei relații, vine să spun. Forța și lângă aici, lângă diavol, cine încearcă să controleze echipa asta? Cine încearcă sau cine are puterea maximă în relația asta? Cine își atribuie construcția acestei echipe? În această relație există unul care are puterea de a spune că el e șeful cumva, da? Avem o persoană, că ești tu, că e partenerul de viață, care nu doarme bine noaptea pentru că are preocupări foarte multe din punct de vedere emoțional. Poate nu mai știe să-și controleze gândurile și emoțiile sau nu mai știe să-și controleze ce simte pentru celălalt. Atenție aici, nu mai domină, a pierdut controlul într-un fel sau altul. Ceva o preocupă foarte tare pe această persoană în legătură cu relația asta, în legătură cu celălalt. Poate fi inclusiv o exagerare din punct de vedere al emoționalității. Poate persoana asta e mult mai sensibilă în perioada asta. Nu știu dacă ești tu sau dacă e celălalt. Dar e vorba de faptul că nu mai poate ceva. Nu mai poate să ducă ceva. Din punct de vedere emoțional. Ori faptul că celălalt e mai rece, mai, nu știu, poate fi aici o problemă legată de locul de muncă. Poate unii dintre voi aveți un partener sau poate voi sunteți cei care sunteți foarte axați aici doar pe a avea un statut și nu știu, din punct de vedere financiar. Ori ai o afacere, ori ai nu știu, ai niște proiecte în colaborare cu alții sau vrei să urci la un alt nivel la locul de muncă și tu probabil că pragmatismul te duce să te îndrepți către acest obiectiv al tău de bani. Da? Și aici, bineînțeles că celălalt ori se simte neglijat și repet aici, nu e de azi de ieri, da. Începe sau deja, cine știe cât timp are de când e foarte preocupat, această persoană e preocupată din punct de vedere emoțional, ce să fac dacă nu mă bagă în seamă, ce să fac dacă e rece, ce să fac dacă are doar planuri pe parte financiară, nu pot controla, nu pot să-i spun nu mai sta atâtea ore la muncă, da? Aici e vorba cumva despre asta pentru unii dintre voi. Este un fel de obsesie, atenție cu obsesiile de a ajunge în vârf aici. Sau, pentru că există senzația de obsesie. Până nu ajung aici la un anume statut,
nu mă pot implica nici în relație, da? Unii dintre voi aveți atenția îndreptată către partea financiară și celălalt stă așa și se consumă că ce fac eu în relația asta, nu? E ca și cum, da, degeaba încerc aici să fac ceva, degeaba încerc să fiu creativ, degeaba încerc să vin cu câte ceva, că cumva n-am cu cine, da? Și aici e mare bătaia de cap din partea unei persoane, din partea celelalte persoane, în cazul în care tu ești cel care e fixat așa doar pe locul de muncă. Atenție, nu văd aici, știu și eu, despărțiri și așa mai departe. Unde se pariază foarte tare este pe siguranța acestei echipe. Și ce am spus la început, că dacă sunteți amândoi, două pietre tari, să zicem așa, doi lideri, da? Foarte diferiți, dar și asemănători în același timp și faceți o echipă bună, echipa asta bună, dacă este bazată doar pe eu rămân în relația asta pentru că îmi dă un statut, dar mă preocupă pentru că nu știu unde va ajunge până la urmă relația asta, și celălalt este cu gândul la vai ce echipă bună suntem, că oricum suntem de foarte mult împreună, aici avem codependență, da? Atașament emoțional foarte tare, e ca și cum celălalt poate fi foarte sigur pe el, da? Că atașamentul ăsta și faptul că s-a construit aici o conexiune strânsă de atașament într-un fel sau altul între voi, e sigur pe el că nu are cum să se întâmple ceva periculos. Ei bine, nu fi atât de sigur. 8 de spade ne spune că energia voastră aici, sau energia cuplului, să zicem cumva, este una de suntem într-un blocaj. Habar n-avem niciunul dintre noi de ce am ajuns aici. Bine, poate știți de ce ați ajuns aici, poate că s-a neglijat, de aia spun. Atenție la cei care sunteți foarte fixați doar pe locul de muncă, pentru că aici voi, relația voastră este una stagnantă, adică nu se întâmplă nimic. Dimpotrivă, se întâmplă că celălalt este foarte, foarte îngrijorat și poate nici măcar nu mai știe ce simte. Atenție mare pentru cei care vă regăsiți în acest aspect, da? Da, pentru alții dintre voi, având 3 personaje aici, diavolul, care întotdeauna vine cu o tentație, mare atenție la a vă da voie să vă simțiți liberi, să aveți o aventură în exteriorul casei, pentru că ar putea să fie legat de locul de muncă. Un coleg de muncă care probabil te atrage și îți clipesc așa ochii ca și cum să-mi dau voie sau să nu-mi dau voie. Deocamdată te văd că ții sub control acest impuls, ce-o fi el, sexual sau de atracție către această persoană de la locul de muncă. Nu uita, adică nu te văd că uiți, pentru că aici tu ai sub control. Te văd că controlezi faptul că există cineva care te așteaptă acasă și probabil că aici nu vrei să te simți cu musca pe căciulă. Dacă deja ați avut o aventură aici, probabil că există sentimente de vinovăție din partea ta sau, mă rog, celălalt care a avut o aventură cu cineva de la locul de muncă, dar știe foarte bine să-și mențină calmul. Da. Atenție, dacă încă nu s-a întâmplat, gândiți-vă bine, dragii mei, nu faceți nimic doar pentru că eu am acasă pe asta care să plânge toată ziua, bună ziua, că vezi, Doamne, nu mai știi ce simte, da? Și mă risc aici și intru într-o aventură cu cineva. Conștiința aici, controlul, controlează-ți impulsurile sexuale, pentru că aici e vorba despre sex și nimic altceva, da?
Controlează-ți impulsurile sexuale dacă te regăsești, bineînțeles, pentru că o să-ți duci relația la hai să spunem așa, da, unii dintre voi nu e prima oară când se întâmplă, s-au mai repetat chestii de genul ăsta. E ca și cum vei intra în roata trecutului în care ai mai făcut, ai mai dus relația în același punct în care s-a blocat și n-ai mai știut cum să ieși de acolo. Și vei fi din nou nevoit să ascunzi anumite lucruri. Și ce vei ascunde? Probabil această aventură. Mare atenție, nu pot să zic altceva. Nu văd despărțire, nu văd nicio chestie ciudată, dar cert este că aici există ori atașament, cum am spus în cealaltă variantă, ori tentația există și e posibil să-ți strici tu relația pentru că nu știi să te frânezi, nu știi să conștientizezi și să zici, controlează-te, conștientizează că ai acasă un partener și l-ai de mult timp, ajunge cu prostiile, da? Cam asta e, dragii mei tauri, da, foarte interesant. Acum, nu neapărat că sunteți voi, poate partenerul de viață, ce știu, se poate schimba energia, bineînțeles. Hai să vedem, taurii singuri. Ce se întâmplă pe plan emoțional, sentimental în luna iulie 2024 pentru taurii singuri? A sărit, nu vom lua 10 de bâte, a sărit, vom vedea dacă vrea să iasă în contextul care ni-l va arăta aceste cărți. Hai să vedem, 8 de bâte, prima carte. Împărăteasa, interesant aici. Și caleașca, și la voi văd viteza aici. Și la berbec și singuri am văzut aici, am văzut acest aspect de viteză și de distanță. Unii dintre voi poate că aveți deja pe cineva, nu știu, comunicați cu cineva care poate e într-o altă țară, cineva care voi considerați că este persoana ideală pentru voi. Femeie, bărbat, nu are importanță. Vedem foarte multă comunicare în această perioadă și probabil comunicarea are legătură cu nu neapărat mutarea, ci vizita. Ori tu mergi în vizită să vezi persoana respectivă, ori ea vine către tine, ori aici vorbim despre, da, discuțiile vor fi despre asta, despre o călătorie. Ori ne întâlnim la jumatea drumului, nu are importanță, că dacă suntem într-o țară, într-o țară, găsim noi undeva unde să ne întâlnim. Aici discuțiile vor avea loc pe partea asta de călătorie. Împărăteasa este, după cum am spus, figura acelei persoane ideale. Da? De-aia spun că pentru unii dintre voi, nu știu dacă neapărat sunteți îndrăgostiți, dar vedem aici foarte multă acțiune către această persoană. Dacă n-a apărut această persoană în viața ta, dacă nu există încă această persoană în viața ta, e posibil să cunoști pe cineva pe rețelele sociale sau pe vreo platformă din asta de ați căuta un partener de viață, dar e posibil să fie o persoană străină, nici de cum, nu, ori este are naționalitate română, dar trăiește într-o altă țară, ori este de o altă naționalitate. Cert este că vedem foarte multă viteză și e posibil să apară destul de repede persoana asta dacă nu a apărut încă. As de spade, 3 de spade, cavaler de monede. Ok, în principiu văd viteză, îmi cer scuze că se aude jaluzia exterioară, bate la noi vântul de ne ia pe sus din nou. Văd viteză în principiu, dar după aia văd destul de mult calm. E ca și cum dintr-o dată taurul conștientizează că nu e bună graba, indiferent că consideră că persoana asta este persoana ideală din punctul lui de vedere, da? La un moment dat conștientizează și zice, hei, stai puțin, că eu m-am mai grăbit și în alte ocazii și am suferit. Așadar, ia stai să o iau eu așa încet, încet.
și Taurul se frânează. Da? Ori, pentru alții dintre voi e posibil ca această discuție sau aceste discuții pe care le veți avea cu această persoană pe care o veți cunoaște pe rețelele sociale să dezvăluie anumite, să pună în evidență ori discuțiile se produc în așa fel încât îți reactivează o rană, nu știu dacă îți reamintește de un anumit eveniment pe plan amoros din trecutul tău într-o altă relație, ori ceva te va dezamăgi din ceea ce îți va spune această persoană. Este un adevăr dureros aici. Nu știu dacă ar putea să fie neapărat un reproș, e ca și cum dacă deja cunoașteți persoana asta de ceva vreme și voi considerați că este persoana ideală, vorbiți despre obiectivele voastre sau intențiile voastre către această persoană, dar nu faceți mare lucru, nu demonstrați mare lucru și aici e posibil ca această persoană să-ți spună așa cumva un adevăr dureros, să zică da, așa din gură zici foarte multe, dar de făcut nu prea văd să ai intenții. Intențiile astea care zici tu că da, mi-ar plăcea să fim împreună, nu știu, să formăm o familie, de ce nu, da? Deci aici sunt anumite lucruri care se spun, foarte multe lucruri care se spun, dar foarte puține lucruri care se fac. Și aici e posibil să-ți spun așa verde în față, hai că din gură zici bine, dar de făcut nu prea. Și e posibil să te deranjeze cumva acest aspect al acestei persoane. Acum, dragii mei, adevărul doare întotdeauna, ar trebui să conștientizăm cu toții, da? În cazul în care tu știi că are dreptate persoana asta, de ce să te doară? Fă ceva, da? Treci și la fapte, nu doar la vorbe. 10 de cupe, foarte interesant. Cavaler de cupe. Și 7 de cupe. Tu ești confuz. Tu, da, zici că e persoana ideală pentru tine. Îndrăgostiți aici. Da, unii dintre voi poate v-ați îndrăgostit sau poate e ca și cum, mă mai îndrăgostesc eu acum. Doar așa, nu știu, să am pe cineva lângă mine. Atenție la cei care vreți să intrați într-o relație, cu toate că voi considerați că, sau poate, nu știu, persoana asta poate are un statut sau poate persoana asta te caută pe tine pentru că tu ai un statut, se poate, știi, viceversa, nu uitați, da? Și aici dezamăgirea să fie că, vezi, Doamne, na, te vrea doar pentru că tu ai bani sau ai nu știu ce, na, o firmă sau ce știu eu. Și dezamăgirea să fie din partea asta, nu? Să vezi încă o dată să zici că iar am dat numai de dăștea sau de dastea care mă caută doar pentru bani. E posibil să fie și asta, dar foarte puțin simt, pentru puțini dintre voi simt lucrul ăsta. Ce simt aici este că tu, bariera ta este către a te îndrăgosti, către a te deschide cu adevărat. E ca și cum ai o frână și dacă tu vrei să intri într-o relație cu persoana asta, chiar dacă consideri că e persoana ideală pentru tine, în același timp te văd că te confunzi în propriile tale sentimente. Nu știi exact, bă, oare o fi, nu o fi. 10 de cupe mi-arată faptul că tu ai intenții serioase, dar faptul că ești confuz, da? Te face să lași să se vadă ca și cum ceea ce spui este superficial pentru că nu se demonstrează și de aia aici simt mult adevărul ăsta dureros. Dacă persoana asta o să-ți spună, băi, da, eu am înțeles că aici discuțiile astea sunt sincere și probabil că discuțiile au de văzut cu această
relație serioasă, că ți-ai dori o relație serioasă. Între voi doi există discuții de genul ăsta sau vor exista. Faptul că această persoană îți zice acest adevăr, că tu vorbești multe, dar faci puține, probabil că aici e unde cumva ție ți se neacă corăbile și vei avea cumva intenția la un moment dat să nu neapărat să respingi discuțiile cu persoana asta. E posibil să fie faptul că ori o să vorbești pe alt ton cu persoana asta, din momentul în care îți va spune acel adevăr, ceva se va schimba în tine. Și e ca și cum m-a deranjat atât de tare ce mi-a zis persoana asta, încât deja nu mai știu dacă mai vreau să am contact cu persoana asta. Da? Deci e ceva aici foarte atenție la dragii mei tauri. Da, adevărul poate durea, dar poate fi real. Și dacă tu nu accepti că adevărul, că persoana aia are dreptate într-un fel sau altul, probabil că în continuare vei trăi decepționat. Adică orice ți-ar spune lumea și ție nu-ți convine, te face să refuzi. Eu aș spune că tu ai multe opțiuni, dar în anumite ocazii când cineva te atinge la ego, probabil, da? Și nu-ți convine ce ți se spune sau nu-ți convine cum te simți în momentul în care ți se transmite un anume mesaj, întorci spatele și încet, încet te îndepărtezi de persoana respectivă. Când cineva îți zice, da, vorbești foarte frumos și spui foarte multe din gură, dar nu prea faci nimic așa demonstrativ și te doare, atunci problema e la tine, nu la cealaltă persoană. Aș spune. Na, acum puteți să mă înjurați. Legea oglinzii funcționează pentru toți, dragii mei. Atenție, da. Acum, dacă persoana asta este interesată doar de statutul tău, de banii tăi și așa mai departe, tu îți vei da seama. Îți vei da seama. Încearcă să fii cât mai conștient, încearcă să cunoști persoana asta cât mai bine, încearcă să afli amănunte despre persoana asta. Pentru că e posibil pentru unii dintre voi să aflați, de fapt, și faptul că persoana asta are o relație deja și probabil că îți va spune că vrea doar o aventură cu tine sau vrea doar așa să fiți amanți sau pentru că nu vrea să își piardă căsnicia sau ceva de genul, da? Deci aici există și această conotație pentru alții dintre voi. Poate fi ceva superficial din partea celelalte persoane. Dacă tu te-ai îndrăgostit deja de persoana asta, durerea asta e a ta, dezamăgirea asta e a ta. Pentru că probabil îți va spune că este într-o relație, poate ți-a ascuns până acum că e într-o relație, sau dacă abia v-ați cunoscut, tu încearcă să fii foarte conștient și să fii cumva, îmi vine să spun, răbdător, nu te deschide atât de tare încât să te îndrăgostești de persoana asta. Pentru că dezamăgirea e posibil să existe. Pentru că dorința acelei persoane ori este către tine că vrea doar banii tăi sau poziția ta socială și aici vei fi dezamăgit. Trebuie să cunoști bine persoana asta înainte de a încerca să faci declarații atât de serioase. Da. Sau înainte de a te compromite să faci aici o familie cu persoana asta. Atenție! Da. Poate să fie un Don Juan sau o Ileana Cosânzeana care să te facă din vorbe că, cavalerul de cupe
3 de spade și împărăteasa. Aici vorbim despre persoana care are șarmul în buzunar și știe cum să vorbească și e posibil să ajungă să te facă să te îndrăgostești de ea, această persoană, și după aia să vezi de fapt că intențiile erau superficiale, intențiile erau altele de fapt. Și dezamăgirea, după cum am zis, și durerea e a ta. Poate fi și asta. Da. Atenție, atenție, atenție. Da? Încercați să cunoașteți cât mai bine această persoană, pentru că pare că nu... Pentru cei din a doua categorie, bineînțeles, cei care am zis că... Pentru cei care probabil are alte intenții persoana aia, ceilalți care am zis că vă zice un adevăr dureros, nu are legătură cu ce am zis acum. Ok, hai să vedem. Bănuții și sănătatea pentru tauri, luna iulie 2024. Taur, bani și sănătate. Cinci de spade, pași de cupe, 10 de spade. Din punct de vedere financiar sau la locul de muncă, vă văd destul de la pământ. Ori lucrați foarte mult, aveți grijă, dragii mei, pentru că pare că aici sunteți slăbiți din punct de vedere fizic. Acum, există o revoltă sau va fi o ofertă de revoltă la locul de muncă între colegii de muncă sau poate tu vei fi înjunghiat pe la spate. Atenție mare, pentru că există aici niște hiene care nu prea le cazi tu bine așa la locul de muncă și e posibil să, într-un fel sau altul, să te înjunghie pe la spate. Hai să vedem mai departe. Ceva se întâmplă pe aici. 6 de cupe, 8 de bâte și eremitul. Nu știu dacă neapărat acum e momentul în care persoanele astea vor acționa din invidie. Cunosc niște, hai să spunem așa, amănunte despre ori tu ai spus ceva cândva. Da? Vorbim aici despre o discuție din trecut cu cineva în care probabil tu ai avut încredere. Un coleg de muncă, probabil. Sau ai avut încredere cândva să vorbești în cercul vostru de colegi de muncă, deschis, tu ai vorbit deschis despre ceva anume și acum aceste persoane te văd cumva vulnerabil sau te regăsesc pe tine vulnerabil ca să te poată înjunghea pe la spate în legătură cu acea discuție pe care ai avut-o cândva în fața lor. Da? Un fel de sabotaj îmi vine să spun. Atenție! Te bate cu armele tale. Sau, mă rog, te înving cu armele tale. Ceva ai spus cândva. Foarte interesant aici. 6 de spade, pași de bâte, cavaleri de spade. La capătul cărților, Marea Preoteasă. E vorba de ceva privat aici. Și Marea Preoteasă și eremitul ne vorbește despre ceva privat. Nu știu dacă tu ai vorbit în special despre... Ai vorbit despre șef, de exemplu, să zicem, da? Dau un exemplu. Și ai avut încredere în cei cu care ai vorbit sau în cei în fața cărora ai vorbit. Asta pe tine te-a detronat într-un fel sau altul sau te-a făcut să fii vulnerabil în fața acestor persoane. E ca și cum ceva se întoarce împotriva ta. A ceea ce ai spus cândva,
acele vorbe vor ieși la iveală. Are legătură cu trecutul, da? Nu știu când s-a întâmplat asta. În urmă cu cel puțin 6 luni de zile aici, din câte observ. Acum, poți să fii tu. Atenție dacă ești tu, pentru că vei face niște lucruri din egoism sau vei face niște lucruri în așa fel încât să-ți fie ție bine. Vei provoca sau vei lăsa în urma ta victime colaterale a egoismului tău. Nu știu ce intenție ai tu. Poate unii dintre voi aveți intenția, nu știu, să ajungeți cumva mai sus, dar aici există varianta călcării pe cadavre. Dacă vă regăsiți aici, mare atenție, pentru că vedem revoltă, vedem scandal, vedem... Nu este o perioadă în care tu să începi să calci pe cadavre, aș spune. Te văd foarte impulsiv și te văd foarte egoist, sau cel puțin, dacă vorbim invers, persoanele astea sunt impulsive și egoiste, invidioase și așa mai departe și vor răscoli ceva, sau tu vei produce un scandal băgându-i pe toți în gura leului, să zicem așa, pe lucruri care s-au întâmplat acum 500.000 de ani, vei dezvălui tu anumite lucruri ca să ieși tu cu bine aici dintr-o situație. Da? Atenție la acest aspect. Victime colaterale vor exista, dar în același timp vor exista și persoane care vor intra în această luptă. Marea Preoteasă vine și ne spune: fii înțelept. Wow! Marea Preoteasă, as de monede și Marele Preot. Fii înțelept. Și îmi vine să spun: fii corect și realist. Înțelepciunea trebuie să fie în privința a ceea ce deții. Dacă tu ai un loc de muncă, de ce să încerci să calci pe cadavre, ca să fii tu în vârf? Ai un loc de muncă, ok, las-o așa. Dacă vrei să crești, crește pe cârca ta, că poți, că ai resurse, nu călcând pe cadavre. Da. Dacă vorbim despre ceilalți, că ei vor fi cei care te vor trăda într-un fel sau altul pentru ceva ce tu ai spus în trecut, aici povestea ar putea să fie, din nou vorbim despre înțelepciune, tu știi cum să răspunzi aceste trădări, să zicem așa, și are legătură cu banii. Ori faptul că, nu știu, instituția la care lucrezi nu a fost, hai să zicem, nu a recunoscut niciodată că trebuie să vă plătească mai bine sau că tu meriți un post mult mai bun, nu știu, habar n-am, poate fi orice aici, da. Dar eu aș spune că tu ești cumva împăcat, aș spune, cu ceea ce ai spus, pentru că ce ai spus nu a fost ireal. N-aș spune că da, se va isca un scandal, da, dar eu cred că aici cumva se va ajunge la un pact, dacă vrei, cu șeful, în cazul în care aici te toarnă, da, te dă în gât, că ai zis tu nu știu ce despre șeful acum 15 ani. Aici e vorba despre cumva tu rămâi cu capul sus pentru că oricum șeful știe, pentru că tu ai avut discuția asta despre bani, probabil cândva cu el, da. Dar va exista o agitație, va exista o revoltă, vor cădea niște... Unii își vor da rama pe față în ceea ce te privește pe tine în această perioadă, da? Cam asta e ceea ce pot să spun.
Pe sănătate. Insist să spun că 10 de spade ne arată că ești extenuat, că poate tu faci așa și te doare tot pe corpul tău, da? Deci aici e vorba despre când o să crești mare cumva, ca să conștientizezi că pentru ceea ce trebuie să lupți în această viață este nu să te omori, ci să trăiești, pentru că pare că tu nu trăiești. Într-un fel sau altul se întâmplă ceva cu tine din punct de vedere al sănătății, dar este vorba de neglijență. Ori pentru faptul că poate tu, nu știu, poate tauri fiind, dragii mei, eu ce să zic, taurii muncesc foarte mult, da? Ori tu te rupi la muncă și nu mai ai nicio treabă cu odihna, nu mai ai nicio treabă cu atenția către corpul tău, te doar toate alea, dar nu îți iei o pauză. Nu vorbești despre durerile tale, deci tu ai totul ții pentru tine. Tu nu vorbești. Nu. Tu stai așa și zici, aoleu, sunt extenuat, nu mai pot, dar în schimb nu faci nimic. Aici atenționarea este pe a conștientiza că de fapt te omori singur. Da? Sănătatea ta, să știi că e pusă în pericol din cauza ta, pentru că tu nu ai grijă de tine. Nu pot spune altceva. Eu n-am indicii aici ca și cum treci printr-o... Da, pentru unii, puțin probabil dintre voi, ar putea aici să ne vorbească despre faptul că sunteți, că luptați, să ieșiți probabil dintr-o depresie, ar putea să fie ceva pe plan emoțional, s-a întâmplat de ceva vreme și sunteți la pământ de atunci, nu reușiți să vă ridicați de la pământ, corpul nu vă răspunde, să zicem așa, din cauza acelei depresii, sau poate de ce nu a existat un accident pentru alții dintre voi. 10 de spade ne poate arăta și faptul că s-a întâmplat, ai trecut printr-o agonie, da? Ești în recuperări, ți se spune să încerci să faci eforturi în cazul în care ești în convalescență. Atenție, fă eforturi, luptă să te ridici de la pământ chiar dacă ai stat țintuit la pat 10 luni de zile. Da? E posibil să se termine această perioadă de convalescență dacă, bineînțeles, tu pui din partea ta acele intenții, lupți cu corpul tău chiar dacă nu-ți răspunde. Despre asta e vorba, da? Aici. Cere ajutorul în cazul în care ești în convalescență și nu te poți menține încă pe picioare. Există persoane care îți pot întinde o mână de ajutor să vină să te ajute, să facă cu tine nu neapărat fizioterapie, dar să te ajute să te dai jos din pat, să stea cu tine, cel puțin un sfert de oră, 20 de minute să te ajute să faci câțiva pași. Deci aici există, dar ideea este, vorbește, că tu stai așa singur în durerea ta, nu spui la nimeni nimic, ca și cum nu vreau să deranjez pe nimeni. Nu, domne, tu deranjează, pentru că aici există persoane, prieteni foarte buni, dacă nu ai pe nimeni, oameni din familia ta, da? Deci există persoane în jurul tău care să îți întindă o mână de ajutor. Dacă tu nu spui nimic, știi cum e cu copilul, dacă nu plânge, ăsta nu-i dă țâță, cam asta e. Și e vorba de luptă. Luptă pentru sănătatea ta. Nici nu te mai omorâ singur, repet, dar nici nu rămâne țintuit la pat. Luptă cât de mult poți, indiferent de vârsta care o ai, să te ridici de acolo, pentru că vei reuși să ajungi la mal, vei reuși să treci peste asta.
dar e vorba despre voință, da? Trebuie să găsești în tine voința sau dorința de a trăi din nou, de a te ridica din nou de la pământ. Cam asta este ceea ce ne spune această etalare, da? Din punct de vedere al sănătății. Nu mai am altceva, dragii mei. Mă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.